Toată lumea numele meu este David. Asta să ne... Te cunoaște! Prezint ceva, că nu ne mai lasă mai punem lucrurile noaptea. Trebuie să dau de ei. Așa doar îl lasă. Ia uitați. Time, set. Am auzit ceva în apă. Uite. Eu. Uite. Ia uitați. Doar acum ne lasă. Cineva ne bântuiește, voi știți? Băgați în cap, vă rog frumos, ajutați-ne și... Iară cu fânul am avut o problemă. Și ăla invizibil este Giulia. Deci în casă ni s-au făcut cruci. Aproape pe... Nu, ni s-au făcut de vreo 2 ore. Ce lătrați? Cine l-a deschis? Deci, hai să vă arăt noaptea. Vă rog, hai să vă arăt. Nu cred că voi ați văzut chiar așa de bine. Ui, a sărit înapoi, te speria. Știu și eu, bă. Sărit înapoi. Ia uitați. Ia să vă arăt. Ia uitați, doamnelor și domnilor. Timp, set. Nu da pe noapte. Ia uitați. Când stau aici și mă apropiu de ele. Stai că am auzit ceva. Știi ce am auzit? Ce? Bule. Uite aici am auzit, David. Ioi! Ați văzut, doamnelor și domnilor? Nu ne lasă. Ia uitați. Vai, scâini, vai, ce m-a speriat. Îți dau time send day ca să ne lase. Time. Deci nu vine să cred. De ce face așa? De ce i-a făcut lui? Dar numai vine lui David. N-a făcut nimic. Am făcut doar casa. Nici eu. Trebuia tu să faci modul ăsta. Și aici. E peaceful, nimeni nu vine. Păi dacă pun pe normal, o să vină mai mulți. Cu grămadă. Nu pune pe normal. Atunci taci. Deci, el a făcut o casă aici. Da, toate eu am făcut-o singur. Și acum ai problemă. Da, problema noastră. Și hai să vă arăt. Tu te uiți în chest. Da. Aici s-a spart un chest singur. Chestul meu. Cineva mă vrea pe mine. Sau pe mine, David. De ce pe tine n-are de ce? Ce mi-au îndepărtat itemele? Așa. Deci, nu știu de ce ne vrea. N-am făcut nimic. Doar am făcut ieri casa, așa frumoasă, de revelion, ca să petrec și eu revelionul. Eu nu... Mă mai vezi? Nu. Eu îmi pun porțiunea de invizibilitate în chestul meu. Să nu mi-o fură nimeni. Nu pot să cred cineva, ni le fură. Vreau să-mi scriu... sabia, nu. Foai, mă, dacă năsâp. O să avem probleme de azi. Ioi! Cine-o spart patul? Nu știu. Nu, noi nu facem parodie, vă promit. Ioi! Ce s-a întâmplat? Da, what the fuck? Acum mi le cresc înapoi. Așa. Să le crești și asta. David, cineva nu-a închis ușa. Nu, eu nu. Giulia, nu, trebuie nu mai minți în fața camerei. Eu nu, eu cineva... Eu ți-am deschis. Cine a deschis? Tu ai lăsat tu le-ai închis ușile astea? Da. Eu le închid înapoi. Da, cine a deschis ușa la câini? Jur de am fost eu. Ai fost odată să vezi ce fac și ai lăsat-o deschisă. Nu, că asta am închis-o așa. Nu cred, nu mai știu. Deci, jur, nu știu. De ce ai construit casa asta aici? Am construit-o că doar asta, pe mapa asta m-a dat. E atât de frică. Bun, interviul imediat o să se cate. Și sper să nu ne mai bântuiască. Copile sau copilă. Dacă vreau și tu ne faci falsă, dar nu te mai juca așa. Nu ne place. Nu ne place. Să știi.
Deci cam atât a fost cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să-mi dați like, subscribe. Cam atât a fost episodul